Ok, să facem torța. Bună și bine v-am regăsit la un nou episod. Am oprit filmarea pentru că am apăsat din greșeală pe buton, dar am reînceput un episod, dar să vedem. Ok, sunt tot cărbunele de aici. Da. Problema este că nu avem mâncare. Și cred că este noapte. Hai să vedem. Așa. Ok. Hai că facem scară. Scuzați-mă că am tușit. Oh my god. Este întuneric. Câine. Come on, man. Ui. Hai să-i dau cu trâncul. Din prima a murit. What? Cum? Nu știu. Mersi, văcuță, că m-ai dus la Iron. Pentru că am găsit Iron din episodul trecut. Încă o dată Iron. My god. Mai adânc nu mă mai duc. Momentan. Hai să luăm acesta de aici. 1, 2, 3, 4. Mai este, ba da. Așa. Și gata. Acum să vedem. Luăm și acesta. Cât iron avem acum? Cât iron avem? Mi-e foame, dar o să mănânc. Nu vă temeți. Sper că nu este noapte. Sper. Haide. Ok. O să sparg cărbunele cu o torță. O să ne ducem mai jos. Să vedem. 16 torțe. Mai jos. Iron mai mult. Și mai jos. Așa. Ok. Ne ducem mai adânc. Hai. Uli. Oh my god! Ce ne-a făcut creeperul ăsta? Ce ne-a făcut?
Oh my god. I have no idea. Oh my. L-a prins. Oh, este noapte. 100% este noapte. Asta explică foarte multe. Este Iron. Aha. Ok. 4 sau 5. Oh, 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 cât iron. Oh my god. Că... Nu știu de ce am găsit atâta iron. I have no idea. Cum o să vedem? Cum torți. Ah, până aici. Ok, să ne punem cornalul. Așa. Sau nu? Cărnița. De pui. Sunt cam răgușit. Să pun asta aici. Opa, mai trebuie. Încă. Așa. Iată. Acum punem tot cărbunele și tot acesta. Ok. Ne este foame. Hai să mâncăm și să ne ducem la drum. Până să facem iron. Ce mare pește. Vom mic. Am uitat că am fost de aici. Ok. Să vedem. Și s-a făcut 5. Păi, ce să ne facem întâi? Eu aș zice să ne facem prată unelte, nu? Apoi o sabie. Apoi armură. Și, da, foarte că da. Da. Aceea, ieșind din mină când se termină tot ironul. Haide. Nu mai avem destul. Asta explică multe. Mi-am luat sabie. Cred că mi-am luat un topor. Un topor. Și cam atât. Bine, hai să ne luăm și o lopată.
și o săpăligă. Așteptăm. Of, nu cred că mai ajunge și pentru armură. Nu cred. Doar pentru o casă, cred. Atâta. Haide. Opa. Imediat o să încheiem acest episod după ce se face iron-ul și după ce ne craftăm uneltele. Adică nu ne mai trebuie unelte. Ok, începem de aici. Și văd că numai atât. Hai să ne facem și o găleată. Nu strică și cam atât cu acest episod. Băieți, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!